Salutare YouTube, ce faceți? Numele meu este Apple MC și astăzi o să încep prima serie din canalul meu de YouTube. O să fie un challenge cu quest-uri în care va trebui să batem Ender Dragonul, Wither-ul și încercăm să ne facem o casă cât de mult se poate de decentă. Îmi place floarea de aici. Toate acestea fiind spuse, să trecem la serie, nu? Normal. Înainte să încep seria, vedeți că am luat niște wood, chestia asta probabil ar fi început să vă plictisească, așa că am luat-o așa, mai AFK, gen, nu știu să vă zic. Și na, în primul episod o să încercăm să ne facem un furnace și un pat și să ne stabilim un loc de casă. Cu siguranță nu-mi baiam ăsta pentru că nu-mi place zăpada. E urâtă, frate. Dar na, acum depinde și vouă ce vă place și ce-mi place și mie. În crafting table-ul, pentru că na, așa se face. L-am luat, nu mai avem hunger și se pare că nu găsim niciun mob pe aici. Apropo, primul episod, datorită faptului pentru că mie încă nu merge, gen mi-am instalat Windows-ul și nu merge până acum Sony Vegas-ul, va fi fără intro, dar să nu vă speriați, să nu vă temeți. Peste 2 zile, 3, voi băga un intro și chiar și un outro la toate videoclipurile mele, ca să puteți să vă trimit direct pe pagina de Facebook, pe care sper să reușesc să o creez până la urma urmei și să mă susțineți, nu? Cam despre asta e vorba. Aha, aici punem asta aici, facem un târnăcop așa, așa și gata. Ce avem nevoie noi acum? Avem nevoie să căutăm niște lână. Pentru a găsi lână avem nevoie de oi. Și pentru a găsi oi avem nevoie de un baiam de câmp. Nu de acest câmp împuțit. Ce? Nimic. De acest câmp împuțit plin de zăpadă, de care mie nu-mi place. Dacă se aude tastatura sau mouse-ul când dau click sau fac ceva, vă spun de pe acum, îmi pare rău, chiar nu este intenționat, doar că tastatura și wireless-ul, da, mi tastatura wireless, tastatura și mouse-ul sunt un pic mai vechi și fac un pic de zgălăgie, mai ales pe X-ul ăsta. Dar na, sper să nu vă irite și voi încerca cât de mult posibil să remediez această problemă. Apropo de probleme, dacă nu vă place ceva la această serie, în afară de vârstă, dacă se pare că sunt prea mic, și dacă nu vă place ceva în afară așa, v-am zis, vă rog să lăsați în secțiunea de comentarii ce nu vă place și voi încerca cât de mult posibil, deci mă voi strădui, voi face tot ce se poate să remediez acele probleme pe care voi le cereți. Aha, cam multă barbărie, puțin lucru, o să cădem aici. Aha, am căzut foarte ok. Așa, urcăm aici. Nu e nicio problemă. Totul e ok. Până acum n-am găsit nicio oaie. Și videoclipul ăsta o să fie pus astăzi sau mâine. Astăzi fiind marți și mâine fiind miercuri. Oh, uitați ce am găsit. Oh, ce fain. Deci chestiile astea sunt cele mai tari chestii. Ce fain s-au pus ăștia față în față, uite. Ăsta vorbește cu ăsta de aici, dar ăsta nu vrea să-i răspundă, v-ați prins? O să luăm unul pentru că vrem și noi o fermă de din aștia. Buga, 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 buga. Aha, punem aici. Și ne continuăm drumul, fără mâncare. Desigur că na, cine ar începe o serie de Minecraft cu mâncare? Și eu nu, chiar deloc. Sper să nu pierd itemele sau ceva, să nu trebuiască să reiau filmarea de la început. Aș bate singur pentru chestia asta. Pentru că e a treia mea șansă de filmare după ce cineva anume, nu dau nume, a venit la mine în cameră și a început să trâncănească în timp ce eu vorbeam și ronțea sticuri și prăgâia și făcea toate porcăriile care mie nu-mi plac și chestii și după aia, după ce am încercat să mai fac un intro și în loc să pun să mi se vadă mânuța pe care o vedeți pe ecran, o vedeți voi, această mânuță, în loc să pun să mi se vadă mânuța, am apăsat să opresc filmarea și a fost ceva gen foarte urât, nu mi-a plăcut chiar deloc. Uite, ce frumos, începem să murim. Vai, ce bine am început seria. Ce frumos.
Dacă voi fi pe cale să mor, o să pun pauză la filmare și o să o deschid iară când voi găsi ceva animăluțe. Dar nu știu dacă este nevoie. Nu știu, uite, m-am învârtit în cerc, văd iară ăla. Ce frumos, o să mor de la mâncare. Ce se poate mai bine într-o serie decât să nu mori în primul episod? Hai, frate, primul episod. Hai, mă, nu mă fă să mor. Te rog, e frumos. Hai, pe la al doilea sau al treilea episod pot să mor, dar acum nu vreau. Pff, dar n-aș găsi un porc de gheață, ceva. Un porc tâmpit. Setul. Aha, să o sărim ăștia. Apropo, să știți ceva despre... Oh, nu mai zăpat de acolo. Oh, Doamne, Jesus. Oh, am ajuns... Porci! Am găsit porci! Nu murim de la mâncare. Mamă, ce urât ar fi să mor acum de la mâncare. Doamne, să nu mor de la mâncare. Doamne. Deci, uitați aici, uitați aici. Dă-i, nu lăsa. Dă-i, nu lăsa. Dă-i, nu lăsa. Dă-i, fi periculos. Fi periculos, Apple. Atât! Nu murim de la mâncare. Nu murim de la mâncare. Priviți cum ne-a iubit soarta și ne-a dat acest miraj, sper să nu fie miraj. Ne-a dat această oază minunată fără chestii, unde poți să vânezi porcușori în aer liber și poți să le mănânc cărnița. Oh, priviți câte ne-a dat acest ultim porcușor. Multă mâncare. Burie nu-mi plac. Multă mâncare și multe chestii folositoare. Nu, ce rimează, bă. Aha, priviți ce am făcut aici. Ne mai trebuie oi. Aha. Un bug vizual. Mai facem Minecraft-ul așa. E pe Windows 7 și știți voi de ce. Cei care au Windows 7 și au Minecraft, cred că știu la ce mă refer. Apropo, legat de vârsta mea, să nu vă luați de ea. Chiar dacă e una fragedă, micuță, cam 14. Bă, lumină. Priviți acolo, lumină. Vedeți? Lavă. Putem să dormim lângă acea lavă. Putem face parte din vechiul sat maiaș, numit Lava, cu B. Beton. Vedeți și voi, nu? Da. Ne trebuie repede niște oi, să nu murim chiar așa de urât. Doar noaptea. Că nu vreau să închei episodul cu o moarte clinică. Oițe n-am găsit, frate. Uite un porcușor. Îl lăsăm în pace, pentru că nu vrem să aducă ghinion. Că dacă ucis, vei fi ucis. Uitați porcușor, uitați cât de dulce. Uite, ți-am aruncat frățiorul jos. V-ați observat ce multe carne dau acești porcușori. Mai ales când îi tai cu săbiuța. Priviți ce am găsit. Se pare că vom putea termina episodul aici. Da, știu că vă doare, știu că nu vreți să-l terminăm aici, da. Este neapărat nevoie. Sper să nu-mi dea Dear Monster in nearby. Repede asta aici, repede, înainte să spawneze. Aha. Și să încheiem repede episodul aici. Cam atât a fost, oameni buni. Nu uitați, like, subscribe și share. Să vadă și prietenii voștri. Un like ca să mă susțineți. Și dacă vreți să mai vedeți ce se întâmple în lumea asta, dacă voi putea supraviețui cu această turmă de porcușori, ne vedem data viitoare. Pa! Ce faci?